Da. Ei, salutare tuturor! Eu sunt Adi și bine v-am găsit la un episod de Minecraft. Episod pe episod. Ceea ce îmi place. Și astăzi o să... Știți că în primul episod noi am vorbit că în Minecraft s-au adăugat lucruri de-astea legate de End. Și un ultimul update pe Explore. Și hai să spun câteva. Pentru început trebuia să fac o chestie de asta cu obsidian. Da, am și uitat. Stați așa. Am revenit, am făcut chestia asta, un pilon, și hai să începem de la numărul 1. Nu se poate în game mode. Cu Slavia. Bine, cu tot nu se poate să în mod 1. Începem cu Ender Pearl-urile. Toată lumea știe ce face un Ender Pearl. Adică să fim serioși. Toată lumea știe ce face Ender Pearl. Bine, o să explic poate la cei care sunt noi pe Minecraft și am pus din greșeală două de-astea. Adică contează, o să sărim. Ca să spun ce face. Vreau să spun că o să face ce face fiecare parte. Bun. Deci, cu Ender Pearl-urile, dacă dăm acolo, așa, ne putem teleporta, eu știu unde, și o să și le da, și dacă dai, este o șansă, dacă dai de câteva ori, poți să spawnezi un mob care te va ataca. E un fel de silverfish, dar mai mic și mai gras. Nu știu. Bun, să încep. 2. Endrodul. Endrodul are același lucru. Funcționează ca un ăsta. Este un fel de torță, slab. Și ce mai vreau să spun? Torță, slab și... Nu mai știu. Abar avea ce mai vreau să spun. Torță, slab și... de la Iron Bar. Sau lucruri de-alea care... Un fel de Gas Space sau Iron Bar, cum vreți să ziceți. Următorul lucru. Sau următoarea chestie. Hai că facem două părți. Deja au trecut 3 minute. O să încerc să filmez până 13. Hai să zicem 13. Al treilea lucru. Oul de dragon. Hai, toată lumea. Oul de dragon îl putem lua cu o torță. Și se teleportează când dăm în el. Numai cu o torță putem lua. De ce țineți? Pentru cei care sunt noi în Minecraft pe acasă. Și... update. Bun, dacă punem o torță sub el, el va cădea. Cade ca un sand. Stați așa, să dacă îl pun aici, cum mai cade? Da, cade, dar ca un sand cade. Sau ca gravelul. Ok. Trece la următorul. Ce ăsta, mă? End Crystal. End Crystalul. Toți știm ce face el. De când am dat. Merge numai pe noapte. Nu știu, cred că merge numai pe noapte. M-a și speriat. Dacă îi dăm pumn. Am făcut câteva explozii. No, problemă. Acum avem Eye of End. Care este un glitch cu Eye of End-ul. Să le bag pe asta. Nu știu ce să pun. Asta aici, așa. Eye of End-ul
pe flator să dispară. Pentru că e doar flator. Și care puteți să găsim mai ușor portalul din el și o să cadă și punem acolo. Știți și voi că aici am făcut Ender Chest-ul. Bă, Ender Chest-ul, cred că toată lumea știe ce face. Nu se distruge. E ideal dacă îți faci o casă și nu te mai trebuie, nu te, cum să spun eu, te plictisește să te duci înapoi. Trebuie să te duci înapoi și uitați, Paula îl teleportează. Eu zic, și nu se distruge, doar cu tărăcopul. Ce așa e capul de dragon. Ăsta, dacă, stai să le iau. Dă restart. Să luăm și un level. Lăsați-mă așa. Fac. Bun, ăsta îl puneți în casă și dacă îi puneți un level, merge la infinit. Nu, ajutor! Și puteți să vă puneți pe cap. Sunt un dragon full diamond cu 4 mâna. Bun. Acum trecem la Endstone, care găsim numai în End. Nu știu dacă se poate crafta. Baram. Endstone este ca cobblestone, doar că e textura diferită. Și numele. Acum avem Endstone Brick. Asta este se face la fel ca Stone Brick. Dacă mi se pare că e cam la fel, doar că sunt mai... Da, nu știu. Acum avem tot ceva bloc. Purple block. Ăsta nu știu de unde putem să luăm. Mi se pare de... nu prea știu. Știu că e la AVK. Și ăsta, da. Îl putem găsi în End după ce batem dragonul. Nu știu cum vine asta. Nu știu cum se spawnează ceva, am înțeles. Și putem să ne ducem cu Nether Pearl, așa am înțeles, nu prea știu. Se craftează la fel. Ce frumos arată. Se craftează la fel ca... E fapt, nu prea știu. Se craftează asta. Habar am. La unele lucruri. Trecem la Dragon Breed. Habar n-am ce face. Am încercat-o să o beau. Nu știu ce. Naiba nu știu eu ce o face. Vede, nu face nimic. Cred că doar ne puteți să... Acum următorul lucru e Elytra. Yay! Dacă și acum suntem un dragon core. Bun, hai să ne punem asta. Și putem să zburăm cu ele. A fost bine că am pus și aia acolo. Face două lucruri. Bun. Zboară, dar nu vreau acum să stau să vă arăt. Chestia se va mișca gura până la sfârșitul episodului. Bun. People create fruits și... De ce naiba? Pe pat. Și... Cronis fruit. Habar n-am nici astea ce pot să facă. Și... și unde poți să le... Bine, e tot ca unde poți să le găsești. Mi se pare că cu una din ele poți crafta asta. Habar n-am ce face. Nici nu știu, măcar. Bun. Habar n-am. Face Deldoc, nu știu ce face. Amândouă. Asta de unde să găsesc Color Shield, care știu că în unele versiuni puteai să faci cu două de-astea și un chest și să faci ca o cutie și să le iei cu târnăcopul. Însă și puteai să-l pui așa, să zici bossul hacker și am spawnat pe survival shulker-ul, care e o șansă să-ți dea. Bun, stai să ne culcăm.
Da, sper să vă placă canalul. Bun, ok. Am ciudat că nu mai dă videoclipuri. E și frică. Bun, și da, puteți să faci ca o cutie și dacă îl distruge nu va cădea itemele și își vor da save. Adică puteți să o ține la infinit și nu se vor șterge itemele. Și acum avem shulker, care se poate spawna pe orice dificultate, la peaceful până la hard. Dacă vor exista și voi hard, habar n-am. Și este un fel de cutie ăla. Da, ăsta e un fel de witch. Că ne dau cu o porțiune care putem zbura. Nu vrea să spawnez niciuna. Stați așa. Uite, vedeți? Și s-a spawnat. Și le dau o porțiune, da. Hai mă, dă-o. Bă, dă-o. Dă-o, ăsta, de mă ochiul lui. Da, deci ne va da o porțiune, o chestie care să zburăm. Așa, și zburăm în survival. Yay. Cred că vă să ție pe survival. Are Lost. Și acum avem Purple Stale, care e o scară. Ei. Care se craftează din chestiile alea de acolo, uite chestiile de acolo și am luat asta? Nu. Și Purple Slab, care tot se craftează cu de la, dar 3. Cam așa, au aceeași scala de lemn, ca toate au. Ei, cam atât a fost episodul. Sper că v-a plăcut. Dacă cu azbrat. Dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa. Vă vedeți că se mai mișcă? Pa, pa. Da, nu uitați să apăsați butonul like, să vă abonați și da, să lăsați un coment cu ce joc să ne mai jucăm. Pa, pa. Bun.